Bună ziua tuturor! Azi vom încerca rețeta de pâine norișor. Vă spun sincer, când am văzut prima dată această rețetă, am avut mari rețineri în legătură cu ceea ce ar putea să iasă din aceste 4 ingrediente foarte simple. Bineînțeles că este vorba de o pâine low carb, săracă în carbohidrați. Știm foarte bine că făina albă și zahărul nu are ce să caute într-o dietă low carb. Știm foarte bine și de ce, pentru că ele ne îngrașă foarte mult. Deci, haideți să vedem despre ce este vorba. Bineînțeles că această pâine norișor nu va fi ca și o pâine din făina albă. Dar ce contează? Când ești la dietă, important este să mănânci sănătos și să nu-ți fie foame. Veți vedea că această pâine este o pâine minunată, de fapt, niște chifle în care putem să îndesăm tot felul de bunătăți care nu îngrașă, să mâncăm, să ne placă gustul, dar în același timp să nu ne îngrășăm. Deci avem nevoie de 2 ouă pe care eu le-am separat în gălbenușuri, albușuri, de 2 linguri de brânză mai moale. Ori brânză topită, eu am folosit un cașcaval mai moale de data aceasta. Avem nevoie de praf de copt, praf de copt și o tavă în care am pus hârtie de copt și pe care am uns-o în prealabil cu puțin ulei. Înainte să începem, să dăm drumul cuptorului la 180 de grade pe ventilație. Ok, cuptorul este gata, deci haideți să dăm drumul. Vom pune în albușuri praful de copt. Cât o jumătate de linguriță de cafea. După care vom bate albușurile până acestea se fac o spumă tare. Este important. Eu voi folosi un mixer. Și voi mai adăuga și un praf de sare. Okay. Ok, albușurile noastre sunt ok. Dacă tot am mixerul în mână, o să-l folosesc și la... Deci ce o să facem? O să amestecăm gălbenușurile cu cașcavalul. Două linguri, da? La 2 ouă. Ok. O să mai amestec. O să mai amestec puțin și manual. Eu am răzuit cașcavalul, putem să îl răzuiesc pe o răzuitoare mai subțire. Dar dacă folosești brânză topită, este și mai bine. Ok. Acum ce vom face în continuare? Vom amesteca gălbenușurile frumos, da, cu albușurile, astfel încât totuși să lăsăm aerul în interiorul albușurilor.
Vom adăuga doar jumătate din gălbenușuri. Ce culori frumoase! Adevărul este că aceste ouă sunt ouă de casă. Bineînțeles, nu folosesc întotdeauna ouă de casă, pentru că nu am întotdeauna de unde să le procur, dar totuși este altă viață. Ok, hai să adăugăm și cealaltă cantitate. Tot așa vom amesteca cu grijă. Între timp cuptorul se încălzește. Încă puțin. Totuși să amestecăm. Și acum, cu ajutorul unui polonic, voi încerca să împart această compoziție în 4. Nu știu cum, măcar așa să-mi fac o idee. Și voi încerca să pun compoziția să fie cât mai rotundă. Dar ea se așează frumos, natural. Nu-ți fă probleme dacă ele nu vor ieși egale, 100%. Nu perfecțiunea ne interesează, ci să mâncăm bine, să ne placă ceea ce mâncăm, dar în același timp să nu ne îngrășăm, mai mult decât atât, să slăbim. Ok. Așa arată compoziția mea, o voi pune la cuptor pentru 20-25 de minute, depinde și de cuptor. Vei observa și tu când aceste pâinișoare norișor s-au rumenit, sunt gata. Revin după ce vor fi gata. Am revenit, așa arată pâinișoarele mele. Tip, lasă-le să se rumenească bine, ca să se pătrundă și în interior. Sunt frumoase, sunt pufoase, să le vezi mai bine, miros incredibil de bine. Le voi lăsa să se răcească, după care voi reveni. Pâinișoarele s-au răcit, așa arată pe cealaltă parte. Tip, dacă dorești, când s-au rumenit, poți să le pui înapoi în cuptor pentru câteva minute, întorcându-le, da? Ok. Ce vom face în continuare?
Vom tăia cu grijă. Hai să vedem de unde să începem. Pâinișoarele în două. În interior au rămas puțin moi, este normal. Ok, și eu mi-am pregătit aici tot felul de bunătăți. În primul rând, voi pune salată iceberg. Îmi place foarte mult salata iceberg și datorită prețului, dar și datorită texturii crocante, dar mai ales că rezistă foarte bine în frigider, perioada mai lungă. Să pun și maioneză, ador maioneza. Așa. Mi-am pregătit aici niște șuncă. Mor de poftă. Bineînțeles, poți să-ți faci cantitate mai mare. Aceste pâinișoare stau foarte bine în frigider, câteva zile. Dar în același timp să nu uităm că ești la dietă, da? Nu toată ziua, bună ziua, să îți stea capul și mintea la mâncare. Uită-te și tu, dacă nu-i vreo minunăție. Și tai. Uită tot felul de bunătăți. Ok, aceasta a fost rețeta de pâine norișor. Este doar una din cele 21 de rețete din planul de nutriție low carb, pe care poți să descarci de pe linkul de mai jos. Vei intra într-o pagină unde îți vei lăsa adresa de e-mail, iar apoi vei primi linkul de descărcare pe e-mail. Sper că ți-a plăcut această rețetă. Ai văzut, este o rețetă ieftină. Durează foarte puțin prepararea ei și atunci când ești la dietă, cred că un sandwich fără musări de conștiință și sentimente de vinovăție este oricând binevenit.